Bună ziua! Sunt Doru, de la Constantin Silva. Azi am pregătit un nou video, o gravură. Până să vezi cum o să iasă, ca o splendoare în iarbă, te rog să te abonezi la acest canal, să-mi dai un like, nu să comentezi ceva dacă vrei să mă întrebi în comentarii. Nu. Hai să vezi cum e. Belea. Cam așa arată pandantul gravat. Nu e mare filozofie. Deschideți programul SCAD. După ce l-ați deschis, alegeți să scrieți text. Voi să urmăriți cursorul. Așa, scrieți textul dorit aici. Și dați aplik ca să fie pe ecran. Ia uite-l ce frumos e. Pe H-ul ăsta apăsați ca să-l înegriți. Să-l faceți plin, să scrie plin laserul. Bun. Nu vă speriați că e foarte ușor. Așa. Acum îl încadrați bine să cadă pe... Mă rog, să vadă încadra la mijloc, cum s-ar zice. Da? Aici clientul a mai vrut una la papa, de la papa, nu de la papa. Mă rog. Așa a vrut, așa face. Doar e pandantul lui. Da. Bun, îl ghidonați de aici ca să cadă bine. Uite, nu cade bine. Să băgăm și te iubim la mijloc. Am vrut cu semnul exclamării, l-am pus și pe ăsta. Vrea semnul exclamării să fie detașat de cuvânt. I l-am detașat. Bun. Și acum îl poziționăm să cadă și el într-un fel. Cât mai frumos. Îi căutăm alt front, dar n-a vrut. Font, dar n-a vrut. Hai că e bun ăsta. E mult până îl poziționați, până îl faceți, până îi dați mărimea, mă rog, lungimea, lățimea, după care, uite, acum îl poziționez, ia uite ce frumos cade. Aura, papa, te iubem, Luca și Tudor. Doi frați pentru bunica lor. Bine, doi frați pentru bunica lor și face bunicul. Da. Ia uite ce bine cade. Am să-i dau lățimea și lungimea. Uite, de aici îi dăm și lungimea și lățimea. Asta de în ochiul trebuie să vă dați seama. Și aici, după ce apăsați, vedeți cum cade pe obiect. Nu, cade destul de bine. Și atunci îi dăm să graveze. Să graveze. Să fie frumos pandantul.
Și ia uite ce vă ești. Ana Papa, te iubim, Luca și Tudor. Bine, a doua zi a venit să scriu și postat. Cam asta a fost totul. Sper că v-a plăcut. Da, cam asta a fost videoclipul. Ție nu-ți mai rămâne acum decât să mai vezi unul, adică ăsta de aici. Te rog frumos, e belă. Să te abonezi la acest canal, să-mi dai un like, să mă întrebi orice în comentarii și ne auzim la următorul videoclip. Mulțumesc! S-a făcut seara. O seară belea vă doresc. Și nu uita, asta e videoclipul următor. Mersi.